Bună tuturor, sunt eu MLP Multilanguage și îmi pare rău că n-am mai încărcat un videoclip de mult, dar acum am întors acasă. Iar astăzi vă voi arăta toți ponei mei regali. Să începem! Prima este Prințesa Cadance, cu semnul drăguț din semnul Imperiul de Cristal. O, Doamne, focalizează! Mă rog. N-are părul cu cristal pentru că este de la castel. Da, deci ea a fost prima mea prințesă pe care am avut-o vreodată. Cu ea a venit prințul Shining Armor. Așa arată fără bijuterii și coroana și toate. Care are ochi diferit și părul foarte ciufulit și poți să-i faci cum vrei. El a venit cu ea în pachet la un castel. După aceea am primit-o pe prințesa Luna. Semnul drăguț. I-am tăiat părul pentru că l-avea lung și foarte, foarte încălcit. I-am tăiat puțin păr, dar ea e prințesa Luna. Apoi am primit-o pe prințesa Celestia, care are foarte mare aripi și cea mai mare ponei, cred. Nu, am o ponei mai mare ca ea, de fapt. E originală, da, normal, e originală. Bun. Apoi, tot din ponei normal, un ponei foarte rar, prințesa Twilight Sparkle, pe care știu că foarte multe vor. Ea de obicei este 70 de lei, dar am găsit-o la Carrefourul din Oradea cu doar 55. A fost reducere. Bun, deci acestea sunt toate prințesele și prinții pe care i-am. Dar mai am alții, să știu eu, adică normal cu păr. Bun, o mai am pe prințesa Luna Fashion Style, care a venit cu coroniță, apuci chestia asta. A fost, se pare că 90 de lei sau 80 de lei, nu mai știu exact. Bun, iar apoi o mai am pe prințesa Luna de la pliculețe. Este o prințesă Celestia care este pictată din nou. Nimic diferit la ea față de Celestia. O mai am pe prințesa Celestia pentru că au fost din seria 5-a la pliculețe regele galbene. A fost Celestia, Cadance și Luna. Și le am pe toate. Și pe Cadance. I-a pictat copitele. Nu știu de ce. Bun. Și ultima prințesă pe care o am din Mici Pony Prietenia este Magica. Este prințesa Cadance. Tare mi-aș dori să fac o figurină de-a lui Twilight la pliculețe. Nu știu dacă au făcut. Da. Deci, așa sunt toți poneii mei. Am două prințese Cadance, un Shining Armor, două Celestia, o Twilight și chiar 3 Luna. Da, sper că v-a plăcut. La revedere! Și dacă vreți să vă păstrați ponei frumoși, puteți să-i păstrați în cutii cum o păstrez pe Twilight. Da. Pa!